Che rebel al patinorului, a fost și pe rol, bă. Ce rebel, macanache? Se pricepe așa totuși. Ca sau nu mai zic, prietenul lui, ce-l-ai bun. A deschis și gaura aici, în pula mea. Dă-te uite pe YouTube, prostule, fii atent. Doamne, s-a știut din halul ăsta? Hai să mergem la... Macanache, ce faci, mă? Macanache, uitați-te. Opa! Opa, Macanache a căzut. Se pricepe băiatul. Nu mai da, mă. Se pricepe băiatul la Macanache asta. Hai, che repede, te rog frumos, spate să vadă. Gras, dă-te, mă. Dă-te puțin ca să nu ieși în cadru. În seara asta și unde apare, nu? YouTube. Aș mai nu? Macanache 2 pe patinor 23 august. Ăsta nu mai la Johnny, mă? Hai, Macanache, dă-te ca Taoane. Ca Taoane, dă-te. Nu, mă, nu. Uite, coaie, n-are forță. Cum coaie? Intră pe acolo. Asta, ai, e bici.